5 septembrie 2024, București, 26 de grade și noi plecăm la frig, dacă vă vine să credeți, în Portugalia chiar. Am descoperit că organizarea asta a bagajului, adică să văd efectiv ce am în bagaj, mă ajută foarte mult să mențin ordinea și suntem gata de plecare. Închidem. Pam. Pam. Vine taxiul? Am ajuns la aeroport, vom zbura cu Swissair pentru prima oară. Mergem să lăsăm bagajul, să-i facem check-in-ul. Bagaje checked, să mergem să trecem de securitate. Mereu mă entuziasmez când sunt aici. Gata, am terminat și cu securitatea și mergem la Andrei, spune tu numărul porții. La poarta 1. N-am mai mers niciodată. Am crezut că e o greșeală, m-am uitat pe panourile astea, zic, bă, n-are cum, adică. Noi de obicei mergem la subsol acolo, la Ryanair. Sau în partea aia, la naționale. la naționale, deși nu mergem național. Nu. Ce s-a întâmplat? Ne-au schimbat poarta până la urmă. Ne-au pus la 24. The guests would like to invite you to place your smaller baggage items on the reserved counter and the bigger ones in number 2. Prima oprire, Zurich. Am avut 2 ore și 10 întârziere la plecare pentru un zbor de 2 ore 20 până în Zurich. A fost o așteptare obositoare pentru că nu am știut cât va avea întârziere. Pur și simplu ne-au îmbarcat în avion și ne-au lăsat acolo. Am primit această ciocolată de la Swiss și o sticlă de apă la 330 de ml și am ajuns la Zurich. V-am zis eu că plecăm de la soare și uitați unde ajungem. Elveția. Mi este o foame de nu mai pot, efectiv. Mergem să căutăm ceva în acest aeroport, unde trebuia să avem escală de 3 ore, tranzit de fapt,
Dar avem 2 ore pentru că a avut o oră întârziere. Da, am încercat să mergem să vedem cât costă la marșe, dar am decis să ne întoarcem la restaurantele noastre clasice. Un Burger King nu a omorât pe nimeni. O masă la Burger King în Elveția a costat 260 de lei. Abia aștept să văd cum este, nu mai pot de foame. Mi-era mult prea foame și până ajungeam în Portugalia mai aveam un zbor de 3 ore, așa că merită. Deci n-am cuvinte, este excepțional, efectiv. Mi-am luat ceva smoky. Ciocolata pe care v-am arătat-o a fost atât de bună și era cea mai ieftină de la magazin. Foarte, foarte bună. După ce ne-am plimbat prin aeroport și am văzut ce magazine sunt, am mers către poarta de îmbarcare pentru că urma să avem al 2-lea zbor, cel către Lisabona. Arată foarte bine, da? Ce aeroport civilizat, cu o grămadă de locuri. Andrei face glume legate de Asia Express. O grămadă de locuri, o grămadă de spațiu, adică nu ca la noi. Și confortabil, da. Am avut o oră întârziere în primul segment și acum am mai avut o oră întârziere, deci pe fiecare segment o oră, deci 2 ore de întârziere deja la un zbor de 7 ore. Mult. Mi se pare super dezamăgitor pentru că practic nu este o companie low cost și la un zbor de 7 ore, în total mă refer, tot cu escala din Elveția, să ajungi să ai pe ambele segmente întârziere de câte o oră în cel mai bun caz, adică momentan exact. Și s-au tot făcut delay-urile fără să fim anunțați, ceea ce mi s-a părut super neprofesionist, adică pur și simplu stăteai și nu știai pentru cât timp mai stai, te îmbarca un avion, stăteai 50 de minute și nu sunt 7 ore ca la Wizz Air, dar tot este neplăcut. Și am ales această opțiune și am plătit mai mulți bani tocmai ca să nu se întâmple acest lucru, dar nu știu ce se întâmplă cu firmele de transport aerian din Europa, aparent, nu pot să mă pronunț din lume, dar chiar, nu știu, slab. Și uite așa, ajungem la 1 în Lisabona, în loc de 11. Superb, magnific. Hai să mergem în Lisboa. Mi se pare mult mai confortabil aici, cum avem așa la picioare. Adică mi se pare mult mai mult spațiu. Și scaunele au fost confortabile. Adică din punctul ăsta de vedere s-a simțit o diferență. Following presentation about safety on board. Your hand luggage must be placed in the overhead bins or under the seat in front of you. It is forbidden to place hand luggage in front of the bulkhead seats or the emergency exits. Se pare că a fost un drum interminabil, efectiv. Sunt praf pe obosit. Despite the delay occurred, which we do regret, and hope to welcome you soon on board again. On behalf of Swiss Airlines and the crew, the herzlich După willkommen 9 in Lissabon. ore, văd că nu mai tace ăsta de cură și suntem atât de obosiți. Ne-am găsit bagajele, nu există moment mai fericit pentru mine în vacanțe, pentru că știu că sunt atât de multe povești despre cum oamenii nu mai au bagaje în vacanță. Și mergem să luăm un Bolt, costă 7 euro ca să mergem la cazare. Abia aștept. Mamă, ce fric este, nu-mi vine să cred. Mereu am asociat Portugalia cu ceva exotic și este îngrozitor de fric.
Zici că e o poveste. Doamne, ce bine arată pizza. Și cafeaua e totul mai ieftin decât în aeroportul de la București. Dormit o oră jumătate. Care două? Ca... Going home, home, home. Mereu când ajungem la București și avem bagaj de cală, ne se întâmplă exact același lucru. Stăm și 40-50 de minute. Absolut îngrozitor, sincer, ce se întâmplă la aeroportul nostru din București. O oră mai târziu, efectiv o oră. În toate celelalte aeroporturi în care am mers vreodată în lume, au fost atât de rapizi încât dacă mergeam la baie după ce terminam zborul și până ajungeam la bagaje, toată lumea aproape își luase bagajele. Și la noi rămânea la urmă, gen. Ce mamă! Ce faci, mama? Aoleu! Lisboa! De not cu agency. Acolo. Not alții. Unde Nemo? Bă, cât era?